Doamnelor și domnilor, vreau să mergem mai departe și să invităm în fața dumneavoastră pe Sorin Erne și Mariana Dănilescu. Doi oameni ce formează un cuplu doar pe scenă, nu și în viața de zi cu zi. Sunt colegi de cânte, sunt oameni care emană bucurie, sunt oameni care, iată, a venit la ziua Tinei Militar. Unde e Tina Militarul? Este acolo. Sărut mâna, bună seara. Sărut mâna, Mariana. Bună seara, bine v-am găsit. Și să știți că am alergat prin București ca să vin și eu aici la noua dumneavoastră. Păi de ce ai alergat? M-am dus la cel vechi. Am crezut că știi. Da. Care este gândul tău pentru sărbătorită? Doamna Tina, să fiți sănătoasă, să fiți fericită și să vă trăiască nepoței. Din partea noastră, un mic cadou, o mică atenție. Mulțumesc că ați răspuns prezent. Cu plăcere, am și eu un mesaj pentru dumneavoastră. Viața ta să fie ca un vas frumos, sufletul să-ți fie cald și luminos. Să ai sănătate, pace, fericire, vise împlinite și multă iubire. La mulți ani fericiți de la mine! Da, da.